Salut! Vreau să vă prezint cum arată un spital recent construit, cu parcare frumos amenajată, cu locuri pentru persoane cu handicap, o clădire construită în aproximativ un an de zile, inclusiv parcare pentru cei care vin cu bicicleta, locuri pentru biciclete, locuri pentru persoane cu handicap, începută de la zero, construită în aproape un an de zile. Se pare că așa ar trebui să arate peste tot, inclusiv în România, în toate județele, orice spital, nu declarații de mântuială, trebuie construite spitale în cel puțin fiecare județ, spitale noi. Acesta este un spital și dovada că când se vrea, lucrurile se